Viața asta e bun pierdut când n-o trăiești cum ai fi vrut. Și acum ar vrea un neam călău să arunce jug în gâtul tău. E rău destul că ne-am născut, mai vrem și al doilea rău? Din zei de-am fi scoborători, cu moarte tot suntem datori. Tot una e dacă ai murit, flăcău ori moș îngârbovit. Dar nu-i tot una leu să mori, ori câine înlănțuit. Cei ce se luptă murmurând, de s-ar lupta și în primul rând, ei tot atât de buni ne par, ca oricare lași fugar. Murmurul, azi și oricând, e plânset în zadar. Iar a tăcea și lașii știu, toți morții tac, dar cine-i viu să râdă, bunii râd și cad. Să râdem, dar, viteaz răsad, să fie un hohotit și un chiu din ceruri până în iad. De-ar curge sângele pe rău, nebiruit e brațul tău, când morți în față nu tresari, și însuți ție un zeu îți pari, când râzi de ce se tem mai rău dușmanii tăi cei tari. Ei sunt romani, și ce mai sunt? Nu ei, ci de-ar veni cel sfânt, Zamolxe, cu un întreg popor, de zei i-am întrebat ce vor, și nu le-am dat nici lor pământ, căci ei au cerul lor. Și acum, bărbați, un fier și un scut, e rău destul că ne-am născut, dar cui e frică de război, e liber de a pleca înapoi, iar cine-i vânzător vândut să iasă dintre noi. Eu nu mai am nimic de spus, voi brațele jurând le-ați spus, pe scut puterea este în voi și în zei, dar vă gândiți, eroi, că zeii sunt departe, sus, dușmanii lângă noi.